Parfum natural european. Pe 25 noiembrie, dă-te cu PIN. Esență de român. Știai că tratatul de aderare a României la Uniunea Europeană a fost prost negociat și defavorizează România? Știai că România plătește din primul an 1,2 miliarde de euro la bugetul Uniunii Europene și primește în schimb doar promisiuni deșarte? Știai că țăranii români primesc subvenții europene de 5 ori mai mici decât cei din alte țări? Știai că mai multe produse românești tradiționale vor fi eliminate de pe piața românească? O echipă de oameni tineri, entuziaști, inteligenți și competenți s-a hotărât să renegocieze tratatul de aderare și să obțină condiții de viață mai bune pentru România. Partidul Inițiativa Națională, șansa noastră a tuturor. Mergi la vot pe 25 noiembrie și votează tinerii PIN. Votează PIN, votează Ursul Carpatin. Votează o listă de nota 10 la poziția 10. Mergi la vot pe 25 noiembrie și votează tinerii PIN. Votează PIN, votează Ursul Carpatin. Votează o listă de nota 10 la poziția 10. Chiar de la început. Atât a fost de, cum vă spun, mâncam marmeladă cu ori, vedeam multe cu marmeladă, ne vinea până... Ești cetățean european. Ce înseamnă asta pentru tine? Ai obținut fonduri europene? Ți-a crescut salariul sau pensia? Ești mai prosper? Autoritățile te respectă mai mult? Justiția este mai dreaptă? Ai scăpat de corupție? Dacă răspunsul tău este nu, trebuie să schimbi ceva. Pe 25 noiembrie votează tinerii PIN. Tinerii PIN, cea mai tânără echipă prezentă la alegerile europarlamentare. Tinerii PIN, o listă de nota 10 la poziția 10. Sănătate, mulțumesc. Mai dau. Mulțumesc. Sănătate, eu vă mulțumesc. Da, doamne. Dacă vreți să facă mulțumesc, Așa, ia, să vedem. 1, 2, 3, 4. Da, nu merge. 0, 0, 0, 0. La fel. 2007. Iar eroare. Dacă vrei să te conectezi cu fruntea sus la rețeaua Uniunii Europene, pe 25 noiembrie ai nevoie de codul PIN. PIN, Partidul Inițiativa Națională. Pe 25 noiembrie votează tinerii PIN, cea mai tânără echipă prezentă la alegerile europarlamentare. PIN, o listă de nota 10 la poziția 10. Mulțumesc tare, tare mult. Bine, dragă. Da. Mulțumesc. Multă sănătate pentru mine. Mai chemați și pe asta? Da. Pentru sigur? Mulțumesc. Hai, mă, domnul șef. Uite, stai că mai aveți aici o doamnă. Uitați, care la fel, uitați, chiar pe poză. Uitați. Așa, chiar pe poză. Pardon. Alex, unde? Da, săracii de voi ce frigă acum aici. Așa e la timpul. Stați atâtea ore. 20 de ani. Nici eram născut în șef. Șef, te zici, mamă? Vedeți? Așa e. Dar de unde știți cât de acolo? Ați auzit? De-al meu. Așa vă servesc cum mâncăm și noi și toată lumea. Mulțumesc foarte mult. Dacă ne mărească pensia, noi lucrăm la... Să vă mărească piața grijă să mă ai. Mulțumim foarte mult. Luați. Deci nu știu, se aude. Nu, lasă că se camera. Bună ziua! Sănătate! Bine v-am găsit! Cu numărul meu de telefon, oricând mă puteți suna și chiar vă rog să mă sunați. Da,
Zodiacul arboricol druidic spune că nativul din zodia Pin este foarte energic și activ, prudent și harnic. Este idealist, om de cuvânt și pragmatic. Acesta este doar un horoscop. Zodia Pin înseamnă mult mai mult. Pin, Partidul Inițiativa Națională. Pe 25 noiembrie votează tinerii Pin, cea mai tânără echipă prezentă la alegerile europarlamentare. Pin, o listă de nota 10 la poziția 10. Chiar dacă zic că tot am vorbit. Bună ziua! Sănătate, ce faceți? Acum am ieșit de la serviciu. Da? Și fac cumpărături. Bat peste tot țara ca să-i convingi oamenii să iasă la vot pe 25 noiembrie, că e foarte important. Deci dacă nu merge în Parlamentul European niște oameni curajoși, niște oameni hotărâți, ăia care sunt acolo să-și bată joc de tot la noi. Și avem timp un an și jumătate până în 2009 să renegociem să bani că noi de la am dat la bani, n-am luat nimic. Acum avem să ne batem să recuperăm handicapul pe care l-avem din cauza faptului că se negociază să negociem. Da, da, sigur. Păi de-aia mă duc acolo să mă bat cu toții care se bătut joc de nete. Am văzut de multe ori la televizor și am văzut că... Dar pentru asta am nevoie de tot. Pentru asta trebuie să mă boteze lumea la sănătate. Să fie, mulțumesc! Așa, ia să încercăm cu tinerețe. Aha, acum cu valori naționale. Excelent, ia. Nu corupție, nu tu averi, nu turnători. Oricum ai căuta, rezultatul este același. PIN, Partidul Inițiativa Națională. Pe 25 noiembrie votează tinerii PIN, cea mai tânără echipă prezentă la alegerile europarlamentare. PIN, o listă de nota 10 la poziția 10.